Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou episod din seria de CSGO. În sfârșit am cumpărat CSGO, după cum v-am promis, va urma o serie. Am văzut foarte multe comentarii negative și tot felul de chestii, dar trec cu vederea. Mulți mi-au zis de ce pun în comentarii, de ce aia. Frate, dacă am voie să comentez la un videoclip, comentez, până la urmă nu mă oprești nimic. Îmi cer scuze pentru voce, puțin că am răcit și probabil că se va vedea puțin în lag, deoarece este primul video și aș vrea să vă rog să-mi lăsați în secțiunea de comentarii un site de unde pot să achiziționez niște căști pentru început până în 150 de lei și stați că nu mai gândesc, mouse am, pereche de căști și un program mult mai bun de filmat, pentru că cu Fraps îmi filmează în 480p, iar eu aș vrea 780 pentru că am primit foarte multe reclamații din cauza calității videoclipurilor, mă rog, și la un videoclip cu pescuit am primit minus 15 like-uri, adică ce-am greșit, frate, de chiar așa rău mă criticați. Bun, deci haideți să jucăm. Nu sunt eu extraordinar de bun, doar ce mi-am luat CS-ul, dar sperăm să jucăm. Opa, da, am început luând un cuțit. Fuck. N-am mai jucat pe mapa asta. De obicei joc pe Dust 2 sau pe... A, bă, da, m-am jucat o dată, mi se pare. În continuare, tastatura se aude destul de tare, deoarece nu am luat căști. Și... da, o să fie destul de nasol. Presupun că și aici primesc foarte multe dislike-uri, dar totuși, haideți să trecem cu vederea pentru început și vă rog să mă încurajați și pe mine. Opa, strângea meu. Bun, așa. Bun. Păi, ce aș vrea să vă urez? Un an nou mai bun. Că tot o să fie mâine Revelionul. Un an nou mai bun. Sărbători fericite alături de cei dragi și multă sănătate. Pentru că aia este cea mai importantă. Restul vin de la sine. Da, frate, joacă și tu cu atât. Am luat și eu de pe. Restul vin toate de la sine. Dacă vreți să mă ajutați și să mă încurajați, dați și voi un like, un share, un subscribe și arătați-le și altor prieteni de-ai voștri videoclipurile, pentru că totuși vreau și eu să încerc și poate reușesc ceva. Adică dacă o să strâng până în februarie 50 sau 100 de abonați, o să fac investiții, deci chiar o să fac foarte multe investiții. La momentan nu are rost pentru că sunt la început și văd că majoritatea dintre voi mă criticați foarte tare. Am văzut câțiva dintre voi m-ați încurajat și mi-ați spus de ce aș avea nevoie pentru am rulat foarte bine anumite jocuri. Păi, în primul rând, am un Lenovo G500, un laptop, pentru că PC încă n-am momentan. Un Lenovo G500, 4 GB RAM, i3, deci i3, 4 GB RAM și placa video de 2,4 setat pe 64 de biți. Nu înțeleg ce problemă ar avea asta. Problema e cu programul de filmat. Minecraft îmi filmează în 60 de frame-uri, însă CSGO nu știu câte frame-uri, deci este primul video. Dacă îmi filmează în cel puțin 45 de frame-uri, 40, îl voi posta, deoarece consider că merge destul de bine. M4A4, asta o să iau. Bun. Deci, v-am spus, nu mă criticați așa de tare. Sunt și eu la început, primul meu video de CS. Nu am scor mare, nu prea mă pricep să joc, dar cu timpul voi exersa. Pe Facebook am primit niște întrebări, care sunt youtuberii mei preferați. Păi, youtuberii mei preferați sunt Marius, Xlader, Max și altele.
Max, te iubesc foarte mult, dacă o să vezi videoclipul ăsta. Mai îmi place și de Rafael și puțin de puțin de cum îl cheamă pe ăla, de Snake. Am un topor, motherfucker. Fine. Vocea mea e foarte ciudată. Adică nu știu, frate, că nu filmez și sunt normal, adică vorbesc, n-am înțeles. Bă, frate, și când filmez parcă zici că mi se schimbă vocea, am așa emoții, dar nu știu. Seara asta nu este Răzvan alături de mine, am jucat toată ziua CS, deci am stat cu el 6 ore și 3 minute pe Skype și a zis că se ce să culce și am să chim. Bine, 6 ore acum de la 6, dar am mai stat și astăzi până să ies pe afară. Dacă vreți să filmați alături de mine, îmi lăsați Skype-ul în descriere și vă fac, frate, cu cea mai mare plăcere. Chit că o să am 10.000 de abonați peste un an, 2. Chit că fac și cu 100 de abonați. Nu sunt genul să fiu îngânfat sau altceva. Doamne ferește, nu fac pe cineva îngânfat, dar majoritatea youtuberilor chiar nu te bagă în seamă, frate. Mai îmi place și de Ze Andrei, tot așa, un youtuber super. Fac. Și probabil o să primesc multe dislike. Fac bani, pentru că nu prea știu să joc. Dar pui mei să la început. Opa. Oh, fuck. De cațăranul, bun așa. Și tastatura sigur se aude din nou foarte tare, dar sper să fie ok video. Nu știu, așa sper eu. Acum nu știu. O să mai filmez până o să... cuțit. GG, mate, GG. Sorry. Hai, frate, am luat 2 cuțite în meciul ăsta. Really? Acum în Steam mai am vreo 10 euro și probabil că peste o lună, 2, deci cam așa, o lună, 2, o să văd cum decurge totul, voi începe și o serie de case opening, dar chiar așa puțin, 5-10 cutii, pentru că, frate, trăim în România până la urmă, nimeni nu-și permite. Poate majoritatea youtuberilor mari, majoritatea youtuberilor mari cu 300.000 de abonați. Da, eu, așa cum sunt, am zis să-mi cer noroc. Probabil că nu este YouTube-ul pentru mine, dar zic, de ce nu? Oh, fuck! Opa! Cadam, ce cal? Fuck! Sâmbătă. Lasă că învăț cu timpul. De-abia mai am puțin și trec și la următorul rank. Și probabil că în viitorul Let's Play mă veți vedea jucând competitiv, pentru că acum joc pe diferite mape. Bun. Oh, frate, sunt praf. Bine, am și puțin de emoții. Fuck, l-am luat ăla. Fuck, n-am luat și el pe mine. Și nu știu ce... Da, am deschis o cutie și am nimerit un... Stați că nu pot să-l iau acum, că joc pe asta. Am nimerit un loc super și e factory new sau nu știu, minimal wear, nu știu, dar e super bun. Dar opa, da, mă repet ca un idiot, soarta. Bun. Am dat aproximativ, deci dacă vreți să cumpărați CSGO, cumpărați-l cât mai puteți, pentru că acum este la reducere, 5 euro jumătate. Și frate, pentru 30 de lei, nu știu, eu am făcut paysave de 75 de lei și mi-au rămas 9 euro, adică 10 euro, zicem, aproximativ. Dar cu acei bani aștept 30 de zile să fie contul protejat de Steam, apoi o să achiziționez anumite skin-uri. Cum să trag așa?
o să achiziționez anumite skin-uri și o să desfac 2 cutii. Azi am făcut rost de câțiva bănuți, deci v-aș recomanda să intrați și voi pe site-ul Zen Gaming. O să vă las site-ul în descriere. Nu. Ok, i-am dat și eu puțin sau ce-o fi fost. Opa, da. Bun. Deci, o să vă las linkul în descriere. Deci, jucați 1 versus 1 într-o anumită mapă. Va trebui să vă faceți un cont, etc. O să vedeți acolo. Și la 95.000 de bănuți dintre ea vă puteți lua un Karambit Karambit Tiger Factory New Star Trek cu 95.000, deci asta ar însemna să vă jucați o lună, 2, dar să jucați pe zi 3-4 ore. Sau depinde acum. La nivel 10 faceți echipe 2 versus 2 și o să fie super. Bun, și se pare că s-a terminat mapa. Și odată cu mapa se va termina și nesplay-ul nostru. Bun. Da. Ia uitați. Aici sunt eu. Cutie. Nice. Bun. Și cam atât și cu acest display. Eu am fost Dani și până data viitoare vă salut. Pa, pa!